Acatistul de laudă sfântă al Maicii Domnului. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc Mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindeni ești și toate le plinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că a Ta este împărăția și puterea și slava, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătosul. Pentru rugăciunile preasfintei născătoare de Dumnezeu, ale sfinților părinților noștri și ale tuturor sfinților, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Lăudat și slăvit să fie Domnul Dumnezeu, lăudate să fie puterile cerești și îngerești și lăudați să fie sfinții părinți, iar ție, celei ce ai fost și ești Maica Domnului nostru, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul nostru, îți zicem, lăudată să fii preasfântă Fecioară Maria. Lauda lăudătorului este de lăudat că și tu ai fost preacurată și ești o lăudătoare smerită a divinității. Acum fiind preamărită în sfânta împărăție cerească, îți cântăm cu cinste creștinească așa. Lăudată să fii prea bună Maică a Domnului Iisus Hristos, lăudată să fii prea curată și pururea Fecioară, lăudată să fii prea cinstită, lăudată să fii prea binecuvântată, lăudată să fii prea luminată, lăudată să fii prea strălucită, lăudată să fii prea sfântă Fecioară Maria. Maică și Fecioară ești, dar și Fecioria a fost împletită cu grijă de Maica pentru prea minunatul Tău Fiu, Iisus Hristos, iar noi creștinii îți cântăm Aliluia, Aliluia, Aliluia. Mulțimea lăudătorilor și binecuvântătorilor Tăi o știe Domnul Iisus, dar toți cei care Te laudă și Te preamăresc spun așa, lăudată să fii de toți creștinii, lăudată să fii de toți cuvioșii, lăudată să fii de toate cuvioasele, lăudată să fii de toți feciorii, lăudată să fii de toate fecioarele, lăudată să fii de mamele de prunci, lăudată să fii preasfântă Fecioară Maria. Participând la lupta spirituală dintre bine și rău, întotdeauna ești de partea binelui, preacurată Fecioară, împreună cu toți cei care cântă Domnului, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Puterea creștinătății poate spori și prin ajutorul Tău, preasfântă Fecioară, cât și prin ajutorul dat de sfintele personalități cerești și divine, iar noi lăudându-Te, cântăm, lăudată să fii alături de Fiul Tău, lăudată să fii că Domnul Savaot te iubește, lăudată să fii că Sfinții Arhanghel bine îți vestesc, lăudată să fii de Sfinții Heruvim, lăudată să fii de Sfinții Serafim, lăudată să fii de toți cei din Sfânta Împărăție a Cerurilor, lăudată să fii Preasfântă Fecioară Maria. Pruncii din toată lumea te laudă, Preacurată Fecioară, nevinovați fiind, ei spun cuvinte frumoase despre tine, iar noi cântăm creștinește, Aliluia, Aliluia, Aliluia.
Toți cei care merg la școală sau învață despre tine câte ceva au mult respect și multă evlavie către sfânta ta personalitate, prea minunată fecioară, și zic așa: lăudată să fii de toți copiii lumii, lăudată să fii de cei nevinovați, lăudată să fii de cei binecuvântați, lăudată să fii de cei ce se smeresc, lăudată să fii de cei ce te binevestesc, lăudată să fii în ceruri și pe pământ, lăudată să fii preasfântă Fecioară Maria. Toți cei pe care i-ai ajutat de-a lungul vremurilor ți-au adus laudă și mulțumirea cuvenită, așa cum trebuie să se aducă unei înalte personalități cerești, iar noi, fiind mici și neînsemnați, cântăm acum: Aleluia, aleluia, aleluia! Binecuvântații, cinstiții și smeriții, precum și cei ce te-au văzut în vedenie sau în realitate, au rămas uimiți de frumusețea și de strălucirea ta cea sfântă și cu toții cântă așa: lăudată să fii de cei pe care i-ai ajutat, lăudată să fii de cei pe care i-ai binecuvântat, lăudată să fii de cei pe care i-ai vindecat, lăudată să fii de cei pe care i-ai luminat, lăudată să fii de cei pe care de rău i-ai scăpat, lăudată să fii de al nostru neam binecuvântat, lăudată să fii preasfânta Fecioară Maria. Cei care nu au pe nimeni pe lume se roagă către tine, preasfântă Fecioară, să le dai câte un mic ajutor, iar celor ce sunt în puterea vârstei lor, bine le-ar fi să te laude pe tine din toată inima lor cântând Aliluia, Aliluia, Aliluia. Tineri și bătrâni, săraci și bogați, știutori și neștiutori de carte, te pot lăuda în gând, în faptă și în cuvânt, iar noi cu smerenie spunem creștinește așa: lăudată să fii de cei care nu au pe nimeni în lume, lăudată să fii de toți pusnicii, lăudată să fii de toți călugării, lăudată să fii de toți ierarhii, lăudată să fii de toți patriarhii, lăudată să fii întotdeauna, lăudată să fii preasfântă Fecioară Maria. Toate laudele aduse ție sunt scrise de marile personalități cerești din sfântul tău sobor. Ele, alături de tine, trebuie să fie lăudate, de aceea noi creștinii înălțăm cântare sfântă Aliluia, Aliluia, Aliluia. Frumusețea laudei sfinte se vede în ceruri, gândurile noastre se văd de toți cei ce sunt în sfânta împărăție a cerurilor și cu toții să zicem: lăudată să fii de toate personalitățile cerești, lăudată să fii de toți lăudătorii tăi, lăudată să fii de toți binecuvântătorii, lăudată să fii de cei înțelepți, lăudată să fii de cei deștepți, lăudată să fii de cei învățați, lăudată să fii preasfântă Fecioară Maria. Prorocii te-au vestit, apostolii te-au ocrotit, Domnul Iisus te-a preamărit, divinitatea te-a binecuvântat, iar noi te lăudăm cântând Aliluia, Aliluia, Aliluia. Cântarea cântărilor, dacă vom scrie despre tine, preacurată Fecioară, tot nu ne ajung cuvintele pentru a te lăuda cum se cuvine. De aceea să lăsăm pe cei din ceruri să te laude cu măiestrie cerească, iar noi după putință să spunem așa: lăudată ai fost și ești de toți prorocii, lăudată ai fost și ești de toți apostolii, lăudată și preamărită ești de Fiul tău, lăudată și binecuvântată ești de Dumnezeu, lăudată și preacinstită ești de toate puterile cerești, lăudată și fericită ești de oștile cerești, lăudată să fii preasfântă Fecioară Maria. Nu toți cei ce-și zic creștini te laudă pe tine, prea minunată Fecioară, dar toți cei ce nu se pricep să spună un cuvânt de laudă la adresa ta, bine este pentru ei să tacă și să lase pe cei care cu râvnă cântă Aliluia, Aliluia, Aliluia. Sunt duhuri care nu vor să te laude, preasfântă Fecioară, ci mai degrabă își fac de lucru, împletind minciuna cu amăgirea și viclenia cu răutatea. Domnul Savaot și cei din ceruri văd acestea. Noi ne gândim să-ți aducem laudă sfântă și cinstire așa: lăudată să fii de-a lungul veacurilor, lăudată să fii de toți pământenii, lăudată să fii în mijlocul iernii,
lăudată să fii în zilele de vară, lăudată să fii din zori până în seară, lăudată să fii că lauda-i sfântă comoară, lăudată să fii preasfântă Fecioară Maria. Cei ce nu vor să te laude, bine le-ar sta lor să tacă, pentru că unii te vorbesc de rău, dar nu știu nici ei de ce o fac. Noi, care iubim pe Dumnezeu și pe toți sfinții, împreună cu sfintele puteri cerești, te iubim și scântăm Aliluia, Aliluia, Aliluia. Se vor bucura oare aceia care încă nu te cunosc, prea curată Maică, de laudă creștinească adusă ție? Bine este nouă, zice, în mod smerit, ajută Doamnei neputinței noastre și din toată inima să cântăm. Lăudată să fii prea frumoasă Fecioară, lăudată să fii prea luminată Maică, lăudată să fii apărătoare a creștinilor, lăudată să fii ocrotitoarea noastră, lăudată să fii împărăteasă cerească, lăudată să fii prea bună protectoare, lăudată să fii prea sfântă Fecioară Maria. Pe cei care au evlavie către tine, prea sfântă și prea minunată Fecioară, îi aperi de năvălirea duhurilor rele. Raze de foc ceresc poți arunca peste năvălitori, izgonindu-i, iar cei ocrotiți pot cânta liniștiți, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Sfântul ierarh calinic de la Cernica, Sfântul cuvios Nicodim de la Tismana, sfinți și sfinte din România, domnitori și rugători români care au făcut de-a lungul veacurilor biserici, mănăstiri, schituri, multe icoane și au scris cărți în cinstea ta, s-au rugat cu multă dăruire către tine. Acum, venind și rândul nostru, cu drag, zicem așa, lăudată să fii de toți românii, lăudată să fii de toți creștinii, lăudată să fii de toți pământenii, lăudată să fii de cei ce te iubesc, lăudată să fii de toți urmașii noștri, lăudată să fii întotdeauna, lăudată să fii preasfântă Fecioară Maria. Binecuvântând Țara Sfântă Ortodoxă România, ai binecuvântat pe toți cei ce duc și cât și pe cei ce vor duce o viață sfântă și curată, cântând Aliluia, Aliluia, Aliluia. Alături de Domnul Iisus, ai binecuvântat pe românii, iubitori de cele sfinte, dar și pe cei care au viață curată, sfântă și care împlinesc cuvântul lui Dumnezeu. Lăudată și preamărită să fie binecuvântătoarea noastră cerească, lăudată și preamărită să fii de cei care bine te cuvântă, lăudată să fii de cei cu viața curată, lăudată să fii în Țara Sfântă, lăudată să fii de tot poporul român, lăudată să fii acolo unde românii trăiesc, lăudată să fii preasfântă Fecioară Maria. Prea lăudată, prea sfântă, prea binecuvântată Fecioară, lăudată să fii totdeauna de cei ce cu dragoste cântă Domnului Savaot, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Prea lăudată, prea sfântă, prea binecuvântată Fecioară, lăudată să fii întotdeauna de cei ce cu dragoste cântă Domnului Savaot, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Prea lăudată, prea sfântă, prea binecuvântată Fecioară, lăudată să fii întotdeauna de cei ce cu dragoste cântă Domnului Savaot, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Lauda lăudătorului este de lăudat, că și tu ai fost prea curată și ești o lăudătoare smerită a divinității. Acum fiind prea mărită în sfânta împărăție cerească, îți cântăm cu cinste creștinească așa. Lăudată să fii prea bună Maică a Domnului Iisus Hristos, lăudată să fii prea curată și pururea Fecioară, lăudată să fii prea cinstită, lăudată să fii prea binecuvântată, lăudată să fii prea luminată, lăudată să fii prea strălucită, lăudată să fii prea sfântă Fecioară Maria. Lăudat și slăvit să fie Domnul Dumnezeu, lăudate să fie puterile cerești și îngerești, lăudați să fie Sfinții Părinți, iar ție, celei ce ai fost și ești Maica Domnului nostru Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul nostru, îți zicem,
lăudată să fii preasfântă Fecioară Maria. Rugăciune, preamărită, prea lăudată și prea frumoasă Fecioară Maria și Maica Domnului nostru Iisus Hristos, binecuvântată să fii cu toți cei din Sfântul tău sobor și de toți cei din Sfânta Împărăție a Cerurilor, care îl slăvesc pe Dumnezeu, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.